Bună tuturor! Astăzi vreau să vă fac cunoștință cu o persoană cu totul specială, Nicolae N. Tomoniu. Dacă sunteți pasionați de istorie și cultura județului Gorj, cu siguranță ați auzit de el. Nicolae N. Tomoniu este un adevărat promotor al culturii, un cercetător neobosit care și-a dedicat viața studierii patrimoniului istoric din Tismana. Cu o carieră de peste 30 de ani, a jucat un rol esențial în documentarea și conservarea tradițiilor și istoriei locale. A fost profesor și director al Școlii Generale Topești, director al Căminului Cultural George Coșbuc din Tismana și s-a implicat activ și în viața politică, fiind consilier PNL în Consiliul Local Tismana între 2000 și 2008. A susținut mereu educația, sănătatea și cultura în comunitatea sa. Dar, fără îndoială, cea mai mare realizare a sa este monografia orașului Tismana. Această lucrare impresionantă, publicată pentru prima dată în 2013 și revizuită în 2016, ne poartă printr-o călătorie prin istoria, geografia și cultura orașului. De la vremurile preistorice până la evenimentele secolului Vuxțe, totul este documentat cu grijă și atenție. Tomoniu a completat monografia cu un volum intitulat Tismana, Gorj, monografia Tismanei în imagini, oferindu-ne o perspectivă vizuală captivantă asupra istoriei și peisajelor din Tismana. Pe lângă cercetare, Nicolae N. Tomoniu a fost și un publicist talentat. A colaborat cu ziare și reviste importante, promovând cultura și istoria locală prin articolele sale. Premiat de Uniunea Ziariștilor Profesioniști din România în 2015, contribuția sa la domeniul cultural este incontestabilă. Nicolae N. Tomoniu este un exemplu de pasiune și dedicare pentru conservarea patrimoniului cultural. Prin proiectele sale și implicarea sa în comunitate, el continuă să inspire generații întregi. Dacă vreți să descoperiți mai multe despre istoria și cultura Tismanei, vă invit să explorați lucrările sale. Nicolae N. Tomoniu este, fără îndoială, un nume important al patrimoniului românesc.